1 Corinteni, capitolul 15, de unde vom citi primele 11 versete, pagina 1125. Cu atenție să ascultăm cuvântul lui Dumnezeu. Vă fac cunoscut, fraților, Evanghelia pe care v-am propovăduit-o, pe care ați primit-o, în care ați rămas și prin care sunteți mântuiți, dacă o țineți așa după cum v-am propovăduit-o. Altfel, degeaba ați crezut. V-am învățat înainte de toate, așa cum am primit și eu, că Hristos a murit pentru păcatele noastre după Scripturi, că a fost îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi, și că s-a arătat lui Chifa, apoi celor 12. După aceea s-a arătat la peste 500 de frați deodată, dintre care cei mai mulți sunt în viață, iar unii au adormit. În urmă s-a arătat lui Iacov, apoi tuturor apostolilor. După ei toți, ca unei stârpituri, mi s-a arătat și mie, căci eu sunt cel mai neînsemnat dintre apostoli. Nu sunt vrednic să port numele de apostol, fiindcă am prigonit Biserica lui Dumnezeu. Prin harul lui Dumnezeu sunt ceea ce sunt și harul lui față de mine n-a fost zadarnic. Ba încă am lucrat mai mult decât toți. Totuși nu eu, ci harul lui Dumnezeu care este în mine. Astfel, dar, ori eu, ori ei, noi așa propovăduim și voi așa ați crezut. Amin. Vă rog să reocupați locurile. În seara aceasta, mulțumim lui Dumnezeu că suntem din nou în prezența Sa. Și Biserica Domnului, care este aici prezentă, poate să spună la asta amin. Îmi place foarte mult fratele John Hagee, că la început, după ce citește textul, îi lasă pe frate să stea în picioare vreo 10 minute și bombardează așa bine cu niște întrebări, ca să fie sigur că toți sunt prezenți acolo, nu numai cu trupurile, ci și cu mintea. În seara asta eu nu o să fac așa, dar mă rog ca Duhul lui Dumnezeu să ne trezească pe toți să fim atenți la ceea ce are Dumnezeu să ne spună. Amin? Cum am spus de multe ori, ar fi păcat să venim aici și să plecăm așa cum am venit. Lumea asta este în situația în care este, pentru că o mulțime de creștini se duc la biserică și iese de acolo așa cum au intrat. O mulțime de oameni nu vor să se mai schimbe astăzi. Vin la biserică ca să audă niște lucruri care să le dea dreptate, care să îi îndreptățească în viața pe care o trăiesc. Dar pleacă la biserică fără ca să fie schimbați. Și apoi tocmai asta vrea să ne învețe Biblia. Că fiecare creștin, de când a intrat în apa botezului până a închis ochii și a trecut în lumea cealaltă, fiecare creștin, în fiecare zi, trebuie să se schimbe, să se transforme după chipul Domnului Iisus, binecuvântat să-i fie numele. Mulți dintre noi mai avem mult de lucrat în frunte cu mine, dar venim în casa lui Dumnezeu ca prin cuvântul Lui să fim schimbați, să fim transformați. Doamne, ajută-ne la aceasta! Am făcut toți un pas în credință că în seara de astăzi am intrat în mașinile noastre și am venit la casa Domnului. Alții au avut alte preocupări, unii legitime, alții nelegitime, pe fiecare știe Dumnezeu. Dar noi care suntem aici am făcut un pas prin credință. Și am venit fiindcă avem credință că Dumnezeu poate să ne mai vorbească. Amin? În umblarea noastră pe acest pământ, noi copiii lui Dumnezeu, de multe ori vedem că pentru a merge drept este nevoie de credință. Ai nevoie de credință ca să mergi drept, conform cuvântului lui Dumnezeu. De multe ori când trebuie să o mai strâng puțin ca să iasă bine, de multe ori dacă facem lucrul acesta și Dumnezeu să ne păzească, o facem pentru că nu avem credință. Nu avem credință în Dumnezeu. În seara aceasta, preiubiților, textul acesta este un text foarte important. Dacă m-ar fi întrebat cineva și mi-ar fi dat posibilitatea să aleg de unde să predic, din 1 Corinteni, de oriunde,
Astea 11 versete sunt favoritele mele. Și să vă spun de ce. Pentru că aici avem una din cele mai clare apologii, apărări ale credinței noastre. Aici Apostolul Pavel face un caz foarte puternic ca un avocat de seamă Scripturii, a învățăturii apostolice, a credinței noastre. Și orice creștin care mă aude în seara asta, tânăr sau bătrân, născut în America sau în Europa, orice om care își spune creștin trebuie să înțeleagă textul acesta și să fie gata oricând să poată să răspundă la anumite întrebări care ni se pun în afară. Toți trebuie să trăim prin credință. Sunteți de acord cu asta? Toți trebuie să trăim prin credință. Mi-aduc aminte, în urmă cu aproape 11 ani, prima oară când am aterizat în America, am aterizat în Seattle, în aeroport, noiembrie 2001, la două luni după 9-11. Și când am intrat acolo, am văzut niște oameni foarte chipeși, cu musteți mari, parcă erau din Texas, în Seattle, cu uniforme așa faine, frumoase, care m-au tras deoparte și au început să mă întrebe de unde vin și unde mă duc și ce gânduri am. Și atât m-au puricat, atât m-au întrebat, au văzut că nu este suficient, m-au băgat undeva într-o cameră, mi-au adus bagajele din cala avionului, mi l-au desfăcut acolo și au început să-mi caute, să-mi scotocească prin el. Nu credeam că arăt ca un terorist, dar lor așa li s-a părut. Au început să mă întrebe diferite lucruri, să-mi caute în bagaje, să uite în actele mele, în foile alea. Și șeful lor vine la mine din birou cu pașapoartele și cu toate acelea și îmi spune: pack your bags, you're going back home. Împachetează-ți că pleci acasă din nou. Și a plecat cu pașaportul înăuntru. Atunci m-am pus pe un scaun acolo, toate valizele mele erau întinse acolo cu hainele scoase ca la expoziție. Nu mi-am pus nimic înăuntru. Am stat acolo pe scaun și m-am uitat așa spre cer, spre tavan, dar în mod simbolic spre cer. Și am zis: bă, ce fac eu acum? Că împrumutasem banii ca să vin pentru bilet și toate celelalte. Mă, ce fac eu acum? Toate planurile mele erau date peste cap. Dar într-un moment de luciditate spirituală, zic eu, cu ochii îndreptați spre cer, am spus: ai milă de mine, fiul lui David. Asta e singurul lucru care l-am spus. Și mi-am dat seama în momentul ăla că aia e o clipă din viață pe care n-am să o uit niciodată și o clipă când a trebuit să încep să respir și să cred. O clipă când mi-am dat seama că, mă, de aici încolo va trebui să trăiesc prin credință, pentru că am plecat de acasă, de la mei. Și aici, singur între străini ăștia care nu m-au primit așa de prietenește, de bine, va trebui să încep să cred. Și cum erau gândurile alea în mine, eu fără să știu, ofițerul ăsta s-a dus și l-a sunat pe unchiul meu care m-a așteptat dincolo de terminal și el îmi povestea după aceea că în viața lui n-a vorbit așa de bine engleză și nu a folosit niște argumente așa de convingătoare încât l-a convins pe ăla să vină să-mi dea drumul în America. În noaptea aia, în casa unchiului meu, în genunchi, am plâns pentru prima oară înaintea lui Dumnezeu cu adevărat. Am plâns nu pentru că eram singur în America și nu cunoșteam pe nimeni decât pe unchiul meu în Seattle și doi aici, ci pentru că mi-am dat seama că începe un drum cu Dumnezeu. Un drum pe care l-am început cu un deal foarte alunecos,
Dar și o mare biruință pe care mi-a dat-o Dumnezeu ca să-mi arate ce înseamnă să trăiești prin credință. Sunt convins că fiecare dintre dumneavoastră are o experiență de asta. Poate două, trei, poate mult mai periculoase decât astea, mult mai aproape de limită. Dar vreau să vă te întreb în seara asta și să-ți dai răspunsul ție însuți, ca și cum ai sta în fața lui Dumnezeu. Pe ce se bazează credința ta? Ți-ai pus vreodată întrebarea asta? Pe ce se bazează credința ta? Pe o experiență senzorială? Ai simțit ceva odată deosebit? Pe o experiență extatică? Ai avut un extaz așa spiritual în rugăciune sau la biserică? Pe ce se bazează credința ta? Pe tradiție? Pe ce ți-au spus părinții? Pe cum au trăit bunicii? Pe ce se bazează credința ta? Textul de azi, cum vă spuneam, tratează tocmai problema aceasta. Care este baza, care este temelia credinței noastre în Dumnezeu? Oameni buni, Pavel spune că fără credința asta adevărată, niciunul nu va vedea cerul. Fără credința asta pe care a propovăduit-o Pavel, pe care au propovăduit-o apostolii, fără credința aceasta nimeni nu poate să vadă cerul. Noi astăzi, în lumea de astăzi, trebuie să fim în stare să apărăm credința adevărată. Doamne, ajută-ne la aceasta. Copiii noștri sunt ridiculizați în școli. Se râde de fete care trec după o anumită vârstă și nu știu ce e o relație. Sunt batjocoriți băieții care se păstrează curați. Azi mai mult ca oricând, trebuie să știm să ne apărăm credința. Nu uitați că trăim în secolul tehnologiei. Când unul spune o întrebare din Biblie mai grea, are și Google-ul pe telefon ca să te încurce mai tare. Sfântul Apostol Petru, inspirat de Duhul Sfânt, mai țineți minte ce spunea? Spunea, fiți întotdeauna gata să răspundeți oricui va cere socoteală de nădejdea care este în voi, dar cu blândețe și teamă. Doamne, ajută-ne la asta. E drept că de multe ori vedem că suntem slabi și nu avem toate informațiile și de multe ori zicem, bă, de ce noi fi și eu ca Rav Zacharias, care îi bagă pe toți bateii într-un buzunar? De ce nu-i fi și eu ca alți oameni care pot să fie niște apologeți așa de mari? De ce nu-mi vin și mie așa versetele? Dar oameni buni, conform Sfintei Scripturii, a ce spune Apostolul Petru, fiecare dintre noi trebuie să fie gata ca în orice clipă, oricui, să dea socoteală de credința aceasta pe care o avem. Și în seara asta, mai mult ca orice, aș vrea să vă dau câteva pârghii, câteva lucruri mari pe care se bazează credința noastră. Ca oricând sunteți întrebați, oricine ați fi, să fiți gata să răspundeți la aceasta. Din punct de vedere tehnic, textul din această seară, în textul ăsta, Pavel nu vrea să se ocupe de neapărat despre dovada învierii Domnului, însă, el argumentează despre realitatea învierii, pentru că apăruse o învățătură de asta străină, cum că n-ar fi învierea. Însă despre aceasta se va vorbi, sunt convins, joia viitoare. Astăzi Duhul Domnului mi-a pus pe inimă să vorbesc despre dovezile credinței noastre. Pe ce se bazează credința noastră? Dacă ați fost atenți la citire, s-a repetat un cuvânt pe care și nouă ne place în predică sau în îndemnul pe care le dăm să-l repetăm. Și anume, spune Pavel, repetă parcă foarte mult, după Scripturi. Nu? Spune, după Scripturi. După Scripturi. Ca și cum ăsta ar fi un refren. Știți, la o cântare, refrenul este singurul care se repetă. De ce? Ăsta e cel mai important. Cel mai important lucru de cântare e refren.
În acest text, care se crede, by the way, că a fost un imn al bisericii primare sau cel puțin un jurământ pe care oamenii îl făceau când intrau în apa botezului în primele secole creștine, se repetă după Scripturi. De ce? Pentru că, în primul rând, credința noastră se bazează pe Sfânta Scriptură. Vă fac cunoscut, fraților, Evanghelia pe care v-am propovăduit-o, pe care ați primit-o, în care ați rămas și prin care sunteți mântuiți. Prin ea suntem mântuiți. Dacă o țineți așa după cum v-am propovăduit-o, altfel degeaba ați crezut. Prima întrebare, primul challenge pe care îl avem întotdeauna, din partea oricui de oriunde, care pune la îndoială, este: de unde știi, de unde știți voi creștini, că ce este scris aici în paginile astea a fost textul ăla original pe care l-au scris apostolii? De unde știți voi lucrul acesta, că doar tiparul s-a inventat în secolul 15? Păi 1500 de ani înseamnă că Sfânta Scriptură a fost copiată cu mâna. Și unul din lucrurile foarte des aruncate așa ca praf în ochi este că, vezi, s-a greșit foarte mult în scriere. Chiar zile trecute stăteam de vorbă cu o femeie în vârstă care spunea că este creștină. Și a început să-mi spună că, vezi tu, Sfintele Scripturi nu sunt complete. Mai sunt mai multe cărți care au fost scrise, dar, domne, s-au pierdut. Alea, cărțile alea, sunt foarte importante. Și am zis, serios, în gândul meu ți-ai găsit și cum să-i spui. Vedeți, trăim într-o societate în care oamenii sunt duși încolo și încoace de valuri pentru că nu cunosc adevărul despre Sfânta Scriptură. Astăzi vreau să vă spun că Noul Testament este cea mai atestată carte scrisă vreodată. Puteți spune la asta amin? Noul Testament este cea mai atestată carte scrisă vreodată și vă dau dovezi. Suntem la o seară de studiu. Să nu lăsați pe nimeni să vă spună vreodată că Biblia este o carte de povești și că s-au adăugat multe lucruri la ea odată cu trecerea timpului. Nimic nu este mai departe de adevăr. Știți, când au început în primul secol să scrie evangheliile și epistolele și să le copie, primii care au fost responsabili au fost evreii. Și evreii aveau un sistem extrem de meticulos în copiere. Știți cum copiau ăștia? Era unul, șeful, liderul, care îi verifica și în fața lui erau scribi, fiecare cu o foaie de hârtie. În fața fiecăruia era o singură pagină din Sfânta Scriptură. Era obligat să aibă un anumit număr de coloane și fiecare coloană trebuia să aibă 30 de litere. Numai 30 de litere. Distanța între fiecare literă trebuia să fie măsurată și să fie între litere exact mărimea unui fir de păr. După ce termina o coloană, omul venea cu un băț și număra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 30. Și după aceea număra cu firul de păr. Numai așa se trecea la rândul celălalt. La sfârșitul foii, venea și mai număra odată rândurile și mai număra odată literile. Nici unul din scribi nu avea voie să scrie din memorie, ci toate caracterele trebuiau copiate, nu scrise din memorie. Dacă vreuna din foile acelea avea 31 de litere sau nu era, o literă era puțin mai depărtată sau puțin mai înghesuită, manuscrisul era rupt și aruncat în foc. Pentru că nu cumva, avea o teamă extraordinară, ca nu cumva cuvântul lui Dumnezeu să sufere vreo modificare. Știți foarte bine că nu avem originale. Nu sunt originalele și mă gândesc că ăsta a fost planul lui Dumnezeu. Că dacă oamenii se închină la oase, vă gândiți ce s-ar fi întâmplat dacă ar fi fost originalele, așa cum le-au scris apostolii. Ceea ce este uimitor este că fiecare carte
fiecare copie este foarte aproape de original. Asta e o chestie foarte interesantă. Deci, distanța dintre când a scris, de exemplu, Marcu și când s-a găsit copia de la original este foarte mică și este o diferență enormă față de alte cărți antice. Și vreau să vă dau niște exemple, că v-am zis în seara asta, e foarte important să înțelegeți cât de adevărată este Sfânta Scriptură. De exemplu, Evanghelia după Ioan a fost scrisă în jurul anului 85. Apostolul Ioan a trăit în jur de 90 de ani. În jurul anului 85 el a scris Evanghelia. S-a găsit un original descoperit de John Reynolds, datat cu carbon din 135. Deci e diferență de vreo 40 și ceva de ani. Ca să vă faceți o imagine, ce diferență între manuscrisele Noului Testament și cărțile celelalte antice, am să vă dau două, trei exemple. Pliniu cel Tânăr, un istoric roman, care a scris despre erupția Vezuviului, a scris în jurul anului 100 după Hristos. Cea mai veche copie este la 850 de ani după ce a scris el. Diferența este de 750 de ani între original și copie. Câte copii sunt? 7. 7, doar 7. Cezar, Iulius Cezar, marele împărat roman, a scris cronici despre războaiele pe care el le-a avut. Le-a scris originalul cu 100 de ani înainte de Hristos. Prima copie descoperită pe care o avem astăzi este scrisă în anul 900 după Hristos, aproape 1000 de ani. Câte copii sunt? 10. Plato, marele filozof Plato, a scris ceva scrisori pentru celălalt filozof, prietenul lui Socrate, cu circa 300 de ani înainte de Hristos. Cea mai veche copie pe care o avem astăzi este cu 900 de ani după Hristos, 1200 de ani. Știți câte copii avem astăzi? 7. Și haideți să luăm, de exemplu, Evanghelia după Marcu, care se spune că ar fi cea mai veche. A fost scrisă în 48 după Hristos. Cea mai veche copie pe care o avem astăzi, care este muzeu, e datată cu carbon în 130. Diferența doar de 80 de ani. Știți câte copii sunt? Peste 5.000. Peste 5.000. Deci în școlile de istorie, astăzi se vorbește despre erupția Vezuviului, despre campaniile lui Cezar, despre campaniile de cucerire a lui Alexandru Macedon, bazat pe 7 copii. 7 copii la o distanță de 1000 de ani de original. Și să predăm în școli ca și cum 100% așa a fost. O, da, Sfânta Scriptură, stai că încă mai să gândesc dacă într-adevăr este bine ce e scris acolo. Și atâtea dovezi extraordinar de mari sunt, covârșitoare. Nici o carte antică, 10, 100, 20 de 200 de cărți antice, dacă punem la oaltă, nu au atâtea manuscrise și copii cum are Sfânta Scriptură. Pentru că Dumnezeu a vegheat ca generațiile care vin să aibă cuvântul Lui, binecuvântat să fie numele Domnului. Și dacă asta nu este dovadă suficientă, vă mai dau una, foarte simplu de reținut. Sfinții Părinți, noi, bisericile neoprotestante, nu prea vorbim despre ei, că știți, ăștia tradiționali au făcut din ei sfinți și mulți să roagă la ei, dar ăștia au fost oameni pocăiți, în mare majoritate au fost oameni pocăiți, episcopi a bisericilor de pe vremea aceea, din primele secole. Oamenii ăștia au scris scrisori, cum a scris Pavel, cum a scris Petru. Și în scrisorile lor, în scrierile lor teologice, oamenii ăștia au citat din Sfânta Scriptură, din Biblie. Dacă luăm primii 300 de ani, scrierile lor care s-au păstrat, de exemplu, Irineu a fost ucenicul Policarp și Policarp a fost ucenicul lui Ioan, evanghelistul Ioan. Irineu a scris că Ioan a scris Evanghelia sa în Efes. De la Irineu știm lucrul acesta, pentru că Irineu a fost ucenicul lui Policarp. Dacă luăm toate scrierile oamenilor ăstora și extragem de acolo citatele din Sfânta Scriptură, reconstituim Sfânta Scriptură numai din citatele lor, în primii 300 de ani,
în primii 300 de ani. Asta este o dovadă incontestabilă, că ceea ce avem noi astăzi, și de multe ori se pune praful pe ea, este cuvântul lui Dumnezeu așa cum l-au scris apostolii. Binecuvântat să fie numele Domnului pentru aceasta. În ziua de astăzi, lucrurile acestea trebuie să fie cunoscute de noi. Pentru că nu există carte în lume mai atestată decât Sfânta Scriptură. Avem dovezi suficiente. Pe ce se bazează credința noastră? Pe Sfânta Scriptură. Sfânta Scriptură este cuvântul lui Dumnezeu, inspirat, pe care oamenii lui Dumnezeu le-a scris ca să ajungă la noi. În primul rând, în textul ăsta vedem că credința noastră se bazează pe Sfânta Scriptură, apoi pe mai ce? Pe învățătura apostolilor. Ce spune învățătura asta apostolică? Hristos a murit pentru păcatele noastre. V-am învățat înainte de toate, spunea Pavel, așa cum am primit și eu, că Hristos a murit pentru păcatele noastre după Scripturi. Binecuvântat să fie numele Domnului. El a fost jertfa de ispășire. Asta au propovăduit apostolii. Că singurul care putea să plătească pentru păcatul nostru a fost Iisus Domnul. Petru spune, El a purtat păcatele noastre în trupul Său, pe lemn, pentru noi, fiind morți față de păcat, să trăim pentru neprihănire. Prin rănile Lui am fost vindecați. Apostolul Ioan spunea în epistola sa întâia, El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre și nu numai pentru ale noastre, ci pentru ale întregii lumii. Hristos a fost jertfa noastră de ispășire, binecuvântat să fie numele Său. De bunăvoie și-a întins mâinile și a fost țintuit pe cruce pentru păcatele noastre. Pe ce se bazează credința noastră? Deci pe Sfânta Scriptură, pe învățătura apostolului care spune că Hristos a fost jertfa de ispășire. Și ce mai spune învățătura apostolilor? Spune că a fost îngropat, dar a înviat a treia zi după Scripturi. Pavel spunea în Areopag, la greci, aduceți-vă aminte, spunea că Dumnezeu a rânduit o zi în care va judeca toată lumea după dreptate, prin omul pe care l-a rânduit și despre care a dat oamenilor o dovadă netăgăduită prin faptul că ce? Prin faptul că l-a înviat din morți, binecuvântat să fie numele Domnului. Învierea lui Iisus este dovada netăgăduită că El este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu, binecuvântat să fie numele Său. El a fost dat din pricina fără de legilor noastre și a înviat din pricină că noi am fost socotiți neprihăniți, binecuvântat să fie numele Domnului. Pe ce se bazează credința noastră? Pe Sfânta Scriptură, care am văzut că a ajuns la noi așa cum a fost în original. Pe învățătura apostolilor care spune că Hristos a murit ca ispășire pentru păcatul nostru. Pe învățătura apostolilor care spune că El a fost îngropat, dar a înviat a treia zi după Scripturi. Și apoi spune că El, după înviere, s-a arătat mai multor oameni ca să dovedească fără echivoc că învierea a fost realitate. Spune Pavel că s-a arătat lui Chifa, adică lui Petru, apoi celorlalți 12. Apoi s-a arătat la peste 500 de frați odată. Apoi s-a arătat lui Iacov, din nou apostolilor, și apoi, în urmă, s-a arătat și lui Pavel. Peste 500 de oameni l-au văzut pe Hristosul înviat. Nu este asta minunat? Nu este asta un lucru extraordinar? Peste 500 de oameni l-au văzut. Unii dintre ei au stat la masă cu El. Unii dintre ei au văzut semnele cuilor. Unii dintre ei l-au văzut, l-au pipăit după ce a înviat. Și noi astăzi avem în Sfânta Scriptură faptul acesta. Și ăsta e un lucru absolut minunat. Vedeți, credința creștină, creștinismul, îl cheamă pe om să cerceteze. Nu-i spune să nu te uiți nicăieri, să cercetează omule și vezi dacă nu este adevărat. Uitați-vă la musulmani, uitați-vă la celelalte credințe. Să întrebi un musulman, băi, e adevărat că Mohamed a fost căsătorit cu o fată de 14 ani? Să vezi că sare de 100 de metri. Sunt în stare să dea foc la ambasade, să facă nenorocire. De ce? Pentru că au lucruri de ascuns. Creștinismul nu are nimic de ascuns. Hristos a înviat și este viu în vecii vecilor. Și ca dovadă că a înviat,
S-a arătat la 500 de oameni odată, nu i-a fost frică să se arate. Bătrânul apostol Ioan, cu aceste lucruri în minte, scria în felul următor. Ce era de la început, ce am auzit, ce am văzut cu ochii noștri, ce am privit și am pipăit cu mâinile noastre, cu privire la cuvântul vieții, care este Hristos. Pentru că viața a fost arătată și noi am văzut-o și mărturisim despre ea și vă vestim viața veșnică, viața care era la Tatăl și care ne-a fost arătată. Deci, ce am văzut și ce am auzit, aceea vă vestim noi vouă, ca să aveți și voi părtășie cu noi. Și părtășia este cu Tatăl și cu Fiul Său, Iisus Hristos, binecuvântat să fie numele Domnului. Pavel ne aduce în atenție în seara aceasta nouă o tradiție veche de 2000 de ani a bisericii, o tradiție bună și sănătoasă, și anume că biserica primară și apostolii au propovăduit și au crezut până la moarte că Hristos a murit ca jertfă de ispășire, că a înviat a treia zi după Scripturi și s-a arătat la mulți ucenici și oameni pe vremea aceea. În seara aceasta vreau să înțelegi pe ce este bazată credința noastră. Credința noastră nu este bazată pe povești, nu este bazată pe basme, pe făt frumos și pe lucruri pe care le-am auzit spuse din bătrâni. Credința noastră este bazată pe adevărul care ține temelia acestei lumi. Credința noastră este bazată pe Evanghelia, pentru care oamenii au murit, pentru care oamenii au fost arși pe rug și care au mers până la moarte, fiindcă au crezut cu toată inima lor că Iisus Hristos este viu în vecii vecilor. Binecuvântat să fie numele Său. Mulți dintre dumneavoastră ați auzit de Lee Strobel. Ăsta a fost și este în continuare că trăiește un jurnalist la Chicago Tribune. Un ateu convins. S-a căsătorit și a întemeiat o familie și era o familie tânără ateie, nu credea niciunul în Dumnezeu. Soția lui a fost invitată la biserică. Într-o zi, în Chicago, s-a dus acolo și cuvintele predicatorului așa a străpuns inima că femeia a hotărât să mai vină la biserică și până la urmă s-a pocăit, s-a botezat și a început să meargă la biserică. Lee a început să fie foarte deranjat de treaba asta. Își iubea foarte mult soția. Dar soția a început să se schimbe. Și în mintea lui cumva își spunea, mă, asta e o femeie deosebită, e soția mea. Dacă se duce acolo fanatice, o să-i schimbe mintea total. O să o facă să nu mai fie cum trebuie să fie. Și a început o luptă, așa, spirituală, între cei doi. Soția îi lăsa prin casă Biblia deschisă și îi sublinia cu carioca anumite versete să vadă acolo, poate să pocăi. Omul mărturisea, mă, nu m-a ajutat cu nimic asta, m-a enervat mai tare. Îi citea versete, cânta cântări prin casă și omul s-a enervat, odată s-a enervat așa de tare că a făcut o gaură într-un perete cu pumnul. Până într-un târziu când a zis, bă, hai să merg și eu la biserică. Să merg și eu la biserică, asta se întâmpla prin anii 80. Bă, să merg și eu la biserică, să văd ce să predic acolo. Și a fost la Willow Creek, acolo în Chicago, la biserică. Și în seara aceea, pastorul Hybel a început să predice din textul acesta. A început să vorbească despre dovezile credinței pe care le avem noi creștini. Și pentru prima oară în viața lui, jurnalistul ăsta, care era un anchetator deosebit, că în America, unde presa e liberă, jurnaliștii ăștia, profesioniștii, cei mai buni anchetatori, a auzit deodată niște dovezi incontestabile despre Sfintele Scripturi, despre Hristos și a auzit că chiar sunt dovezi, domnule, nu sunt povești, sunt dovezi că Hristos a înviat a treia zi. Și ca orice jurnalist care se respectă, omul ăsta s-a dus acasă frământat de lucrul acesta și a spus, dacă eu fac anchete să văd dacă cineva e vinovat de fraudă, de omor, de furturi, eu vreau să mă pornesc să fac o anchetă, să văd dacă Biblia asta pe care creștinii o consideră sfântă e adevărată și dacă Hristos cu adevărat, Domnul, este viu. Cu adevărat, un om care a murit cu 2000 de ani în urmă crucificat poate să fie viu azi. Și a început o anchetă care a durat 2 ani de zile. Și a pornit cu întrebarea cu care am pornit și noi în această seară. Este Biblia asta o carte pe care poți să o crezi? Nu cumva
s-a băgat acolo ceva lucruri care n-au fost scrise în original. Și s-a dus la cei mai mari specialiști, a văzut, a fost în muzee și a văzut copiile și a ajuns la concluzia la care am ajuns și noi în seara aceasta, că nu există nicio carte în lume care să se apropie măcar așa la un kilometru de Sfânta Scriptură, în ceea ce privește copiile, numărul lor și veridicitatea ei. Și a spus extraordinar. Înseamnă că ce s-a scris inițial este adevărat. Nu, acum al doilea lucru. Trebuie să, după ce am verificat sursele de informare, care este Sfânta Scriptură, cine este Iisus? Și a fost și a întrebat pe mari teologi al lumii, a luat avionul, a zburat în Anglia, a fost pe coasta de est în Massachusetts, a fost la Biola University și a întrebat pe cele mai mari minți, a întrebat, dom'le, cine este Hristos? Și ăștia au spus, păi, Hristos este Mesia. Păi de unde știți? Uite, în Vechiul Testament sunt sute de prorocii care vestesc și spun cum o să fie Mesia, că o să se nască în Nazaret, că o să fie din seminția lui David și toate lucrurile astea le-a înșirat. Mai mult, a găsit și un matematician de la Universitate din Statele Unite care împreună cu studenții lui a făcut o formulă matematică să calculeze și să vadă care este probabilitatea ca un om să împlinească toate profețiile din Vechiul Testament. Și calculul este uimitor. Un trilion de trilion de trilion de trilion de trilion de, de 15 trilioane. Una la 15 trilioane. A spus că practic este imposibil pentru un om ca să împlinească toate profețiile. Și a zis, incredibil, Hristos chiar a existat? Chiar s-a născut? Chiar a trăit? Și a rămas a treia întrebare. Dom'le, este chiar viu? E posibil să fie viu? Și după ce a analizat toate dovezile, crucificarea, era imposibil ca un om să supraviețuiască, romanii erau profesioniști la omorât, erau și boși, omorau, crucificau, nu mai erau lemne ca să-i crucifice pe oameni. Știau, le aveau cu omorâtul. După aceea, soldatul care era responsabil, sutașul ăla, care i-a băgat sulița în inimă când i-a ieșit apă și sânge, era responsabil cu viața, dacă cumva condamnatul scăpase. E clar că a murit. După aceea zice, bă, extraordinar, l-au descoperit femeile. Păi dacă ar fi fabricat ucenicii povestea asta, cum se spune, și cum era zvonul pe atunci, păi în niciun caz nu puneau că femeile s-au dus și au văzut, că femeile pe atunci erau de mâna a doua. Și punând toate lucrurile astea la oaltă, Duhul lui Dumnezeu a lucrat foarte mult în inima lui. S-a dus în camera lui, s-a închis, a luat o foaie de hârtie albă și a făcut pe ea două coloane. Și pe o coloană a scris care sunt motivele că Hristos cu adevărat este Mesia și este viu și pe cealaltă le-a scris pe alea că El nu este și că totul este o fabricație. Și știți ce s-a întâmplat? A realizat că îți trebuie mai multă credință să fii, să fii ateu decât să crezi în Iisus Hristos. Și în seara aia, omul ăsta, prăbușit la piciorul crucii, a ajuns să creadă și și-a predat viața în mâna lui Iisus Hristos. Binecuvântat să fie numele Domnului. Oameni buni, toate dovezile ne arată că Biblia este adevărată și că Iisus Hristos este Domnul. Nu vă fie frică să stați în picioare în fața oricărui om cât de deștept s-o crede el, pentru că voi sunteți de partea adevărului. Oricine îl caută pe Hristos cu inima deschisă, dacă îl cauți cu curăție, îl vei găsi. Dumnezeu spune, eu iubesc pe cei ce mă iubesc și mă caută cu tot, și cei ce mă caută cu tot din adinsul, ce spune? Mă găsesc. În Ieremia spune, mă veți căuta și mă veți găsi dacă mă veți căuta cu toată inima. Vedeți, un ateu l-a căutat cu toată inima și l-a găsit. Dumnezeu s-a lăsat găsit de el. În seara asta, n-aș vrea să plece nimeni de aici fără să fie convins că Scriptura aceasta este adevărul lui Dumnezeu. Și toți să știm și să înțelegem de ce și pe ce se bazează credința noastră. Credința noastră se bazează pe Sfânta Scriptură. La noi a ajuns adevărul așa cum Dumnezeu a vrut să ajungă.
Credința noastră se bazează pe învățătura apostolilor, care spune că Iisus Hristos, Mesia, a murit ca jertfă de ispășire pentru păcatele noastre. Binecuvântat să fie numele Domnului. Dar nu mai este în mormânt, ci a înviat a treia zi după Scripturi. Și s-a arătat la ucenici, la peste 500 de oameni și într-o zi ni s-a arătat și nouă. Binecuvântat să fie numele Domnului. Amin.